Vrem să vii și tu. Cu poveștea a fost odată și cu jocuri cu răpupu. O planetă cu magie, cu prințese și fitici, unde toți ar vrea să fie, și cei mari, dar și cei mici. La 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 la. Plină de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela, te fac să zâmbești. Mirabela, eu cred în povești. Și Zorela, hai să fim cu mine. Canalul nostru la o nouă poveste. Eu sunt Clounela. Dar tu cine ești? Cum te cheamă? Scrie-mi la comentarii numele tău să fac cunoștință cu fiecare din voi. Abia aștept să aflu cum vă numiți. Astăzi vom afla povestea unui pui de rechin, un pui de rechin pe care o cheamă Rosalia. Ia să vedem, poate avem și vreo Rosalie printre voi. Rosalia e un pui de rechin care e un pic nepoliticos. Ce înseamnă a fi politicos? Care sunt cuvintele de politețe? Când le folosim? Vom afla chiar acum în poveste. Sunteți pregătiți? Foarte bine! Dacă încă nu sunteți gata, eu pot să vă aștept câteva secunde ca voi să apăsați chiar acum butonul abonare. Eu aștept! Mulțumesc! Bine, putem începe povestea. Rosalia nu spune niciodată mulțumesc. Așa, ne-am făcut comod. Foarte bine, să înceapă povestea. Rosalia este o fetiță care nu spune niciodată mulțumesc și nici vă rog. De fapt, ea este un pui de rechin nepoliticos. Când mama îi servește masa, Rosalia nu spune mulțumesc. Când prietenii îi aruncă mingea în timp ce joacă volei submarin, ea nu spune mulțumesc. Nici chiar atunci când surioara ei, Lily, îi împrumută păpușa, ea nu spune mulțumesc. Totuși mama sa a învățat-o că este foarte important să spună vă rog și mulțumesc. Dar Rosalia se întreabă mereu, pentru ce trebuie să fac asta? Ea consideră că este inutil. La urma urmei, nu sunt decât niște cuvinte.
se gândește Rosalia. La fiecare început de vară, satul submarin organizează o mare sărbătoare pentru a celebra sosirea anotimpului cald. Anotimpul cald e... vara! Corect! Dar ce e înainte de vară? Primăvara! Anotimpul care îl avem și noi acum după geam. Iar după vară vine... toamna, bravo! Și după toamnă cel mai friguros anotimp este... iarna! Uite că în orașul submarin vine anotimpul cel cald. Anotimpul vara. Bravo! Ca de obicei, mama Rosaliei face cu acest prilej faimoasele prăjituri în formă de pește. Rosalia este foarte încântată. Mama chiar a rugat-o să o ajute. Ele își petrec ziua gătind împreună, ceea ce le face o mare plăcere. Dar voi, copii, gătiți împreună cu părinții voștri? O ajutați pe mama? Ați făcut vreodată biscuiți cu mama? Să-mi scrieți la comentarii dacă ați făcut biscuiți, bine? Și poate vreodată mă serviți și pe mine cu biscuiți. De îndată ce toate dulciurile au fost coapte, mama Rosaliei pune glazură pe prima prăjitură. Rosalia, căreia îi este foame după ce a muncit atât, o ia imediat ca să o mănânce. Este foarte nerăbdătoare să o guste. Ce bună e! Ce delicioasă! Haideți și voi împreună cu mine, da? Ne imaginăm că am luat o prăjiturică și facem și voi mai tare și am mușcat și ce bună e! V-ați imaginat cât de bune erau prăjiturile Rosaliei? Mama însă s-a supărat. Oare de ce s-a supărat mama? Rosalia! Prăjiturile sunt pentru sărbătoare! Nu ca să fie mâncate acum! În plus, ai luat una fără să-mi ceri voie și fără să-mi mulțumești! Surprinsă, fetița se scuză în fața mamei, dar în sinea ei se întreabă la ce servește să spui vă rog și mulțumesc. Deci Rosalia a luat un biscuite fără să spună mami, te rog! Și noi am luat biscuitele fără să rugăm să ne dai și nouă unul. În ziua sărbătorii, întregul sat este împodobit, iar Rosalia și mama ei împart desertul la toată lumea. Rândul din fața mesei lor este imens, adică foarte mare, adică cea mai multă lume se află în fața mesei lor. Toată lumea vrea prăjiturile în formă de pește. Rosalia este foarte mândră să-și asiste mama și să o ajute la fiecare să îi dea câte un pește sau câte un biscuite în formă de pește. Deodată, un mic delfin se apropie de masă. Printr-o mișcare puternică a cozii, el înhață mai multe prăjituri și pleacă imediat, înotând foarte, foarte, foarte repede. Hei, așteaptă! A strigat Rosalia. Micuța s-a enervat. Mama și ea au muncit foarte mult ca să pregătească toate prăjiturile. Iar delfinul a plecat fără să le mulțumească. Uitați-vă ce se întâmplă. Rosalia este foarte supărată că delfinul nu a spus mulțumesc. Toți ceilalți săteni le-au spus mulțumesc când au venit la masa lor și au servit câte un biscuite. Iar acest delfin a luat prăjiturile, a plecat rapid, rapid și nici nu a spus mulțumesc. Câteva minute mai târziu, micul delfin se întoarce să le vadă. De ce oare se întoarce delfinul? Tata m-a făcut să-mi dau seama că adineauri nu v-am mulțumit. Îmi pare rău. Eram foarte grăbit să gust produsele voastre de patiserie. Sunt cele mai bune prăjituri din toată marea. Felicitări pentru voi două și mulțumesc, a zis delfinul. Iată de ce s-a întors delfinul. Rosalia înțelege atunci că este important să spui vă rog
și mulțumesc. Vezi ce poate face un cuvânt? Îi amintește mama. E foarte important să fii politicos și adeseori tocmai acest lucru contează. Din ziua aceea, Rosalia nu uită niciodată să fie politicoasă și, ca să-și amintească, se gândește iar la micul delfin nerăbdător să mănânce prăjiturile în formă de pește. Uite așa! Rosalia de azi înainte e fetița politicoasă care cere frumos și ce spunem noi atunci când cerem ceva? Vă rog! Bravo! Și după ce primim, spunem mulțumesc! Uite așa! Dar voi sunteți copii politicoși? Sunt convinsă că sunteți copii politicoși. Să vă zic un secret, copiii politicoși apreciază munca altora și pun like, comentează și distribuie video și la fel se abonează. Abonează-te și tu chiar acum. Iar eu, Clounela, te pup și îți expediez multe, multe îmbrățișări de iubire. Mua! Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. De cu zor și până noapte voi doar pentru noi lucrați, să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu îl cumpărați. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Mama, nu mai vreau bomboane și nici telefoane, vreau doar timpul tău. Tata, nu vreau avioane, nici bani milioane, ești eroul meu. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. Să